Ați auzit vreodată de gelul de duș? A fost inventat în 1935 de Erich Spitz, care a vrut o alternativă mai ușoară decât săpunul. Gelul de duș a devenit rapid o invenție populară, deoarece a fost mai ușor de utilizat și s-a dovedit a fi mai eficient. Știați că televizorul a fost inventat de inginerul Philo Farnsworth, care era parțial orb. Acesta a reușit să creeze prima transmisie electronică de televiziune în 1927, fiind inspirat de concepte matematice și tehnologice. Cum a fost descoperită radiația? Marie Curie și soțul ei au observat că în timp ce experimenta cu materiale radioactive, unele elemente aveau capacitatea de a emite radiații. Știați că primul ceas mecanic a fost inventat în secolul al XIII-lea de către Richard of Wallingford. Acesta a creat un ceas astronomic pentru a prezice mișcările planetelor. Știai că aparatul de fotografiat a fost inventat pentru a înlocui pictura? Joseph Nicephore Niepce, inventatorul primei fotografii permanente în 1826, a creat aparatul foto pentru a captura imagini rapid, fără a mai fi nevoie de picturi manuale. Așa a apărut camera obscura, care a evoluat în aparatele foto moderne. Urmărește-mă pentru mai multe videouri interesante.